tuturor, bine ați venit la un nou episod din Bucătăria fără gluten. Numele meu este Radu și astăzi am lângă mine pe Mihai. Salut, Radu! Și împreună o să gătim dintr-un kil de făină mai multe pâinici și delicatese fără gluten, să le zicem așa. În primul rând o să gătim niște panzerotti, care sunt practic pe românește langoși, cu mai multe împluturi. Vom face mai multe tipuri de chifle și nu în ultimul rând vom face și o pâine nan, iar pentru toate acestea vom avea nevoie de următoare. Pentru aluat vom avea nevoie de 1 kg de mix B de la Șar, în jur de 900 de ml de apă, jumătate de cub de drojdie, o să folosim drojdia de la Pacmaia, în jur de 2 linguri de ulei extra virgin de măsline și o linguriță de sal. Bun, dragilor, prin partea această rețetă va fi să cernem făina. Vom folosi un vas destul de mare pentru că avem aici 1 kg de făină. Pentru cei care nu știu pe Mihai, el are o pizzerie în București, Pizzeria Viitorului. A apărut acum 6 ani și pizza lui este absolut fenomenală. Vă recomand cu mare, mare drag. Mihai este, cred că, primul din România care a certificat o locație fără gluten. Un așa zis pionier al acestei industrii și îl respect foarte mult pentru acest lucru. Și mai ales sunt bucuros că pot să gătesc alături de el niște preparate italienești ca la carte. Mulțumesc, Radu, că m-ai primit. Am venit cu drag la tine, de-abia așteptam să ajung, pentru că ți-am promis asta de mult timp de când ai venit tu la mine. Doar că ți-am spus, având în vedere că sunt tot timpul în pizzerie, n-am reușit să-mi fac drumul ăsta. Iar acum am reușit și voi veni chiar mai des. Ești entuziasmat de ce gătim asta? Da. Chiar vreau să vezi un colț de Italia, practic. Și să vă învățăm și pe voi, că asta e cel mai important, să vă învățăm și pe voi cum să faceți o mâncare italienească așa cum trebuie. Vom începe prin a pune puțin de apă. Punem drojdia. Folosim doar o singură mână. În momentul în care folosim 2 mâini, o să vedeți că veți avea dificultate, că pentru că trebuie să mai luați ceva de pe masă, o să vă lipiți foarte mult. Eu, sincer, vă recomand pentru aluat să folosiți o mânușă doar pe mâna dreaptă. Nu puteți să amestecați cu. O să fie o mână ta dreaptă la câte aș spune. Ok, deci începem să pregătim aluatul. Cum a fost gluten? Am ajuns aici, punem uleiul de măsline. O să punem puțin ulei de măsline pe margini, tocmai ca să nu se lipească. Iar după vom folia cu plasticul ăsta la temperatura camerei sau într-un loc călduț pentru aproximativ o oră sau până când își dublează cantitatea. Cam așa. După ce aluatul ăsta l-a dăspit, vom da jos folia de plastic, îl vom întoarce pe suprafața de lucru pe care am întins puțină făină. Și acum ce face Mihai? Acum le fac aluatul pentru a face panile. E ca și cum faci frământa aluatul cu gluten. Facem să iasă aerul, iar după aia creăm iar o bilă. În momentul în care am creat bila asta, putem să începem să tăiem din ea. O vom împărți în 12 bucăți. Da, facem câteva chifle. Mă simt invitat la rețeta asta. urmăriți episodul următor pentru a vedea ce vom face în acest aluat.